Cristina, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în starea de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina, dacă ești pregătită, poți lua poziția cea mai comodă pentru corpul tău. Număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu toată informația legată de Yeti. 1, 2, 3. Ok. Ce prim simț se activează când intri în contact cu energia Yetiului? Prin simț. Ok, de frig. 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 Da. Ok, sunt niște creatori, le văd, trăiesc la Polul Nord, în Norvegia, Elveția, Germania, Indonezia, Malaezia. Da, trăiesc în anumite zone. Anumite rude de-a lor au alte nume, dar tot eti sunt. N-ai Da. completat tot răspunsul. Așteptăm cu toții România. A, sunt rude, nu avem eti. Rude, Măcar hibrizi. spune ce rude, ce hibrizi. Ok, tot, tot înalți sunt. Aici sunt mai mult hibridizați cu un nămol. Dincolo la ei sunt mai mult, sunt foarte păroși, albi. Și ceilalți din Malaezia sunt maro. Și se aseamnă cu mai multe maimuțe. La noi sunt creaturi uh, pietroase, nămoloase. Pot sta și toți le confuz cu pietre și cu roci. Este modalitatea lor de a se camufla. Da. Și în alb se confundă foarte mult cu zăpada. Ce culoare dominantă percepe în aura acestei ființe? Ok. Um, și au fost hibridizată în mai multe dimensiuni. Ok. Cea albă are o nuanță de curcubeu alb, curcubeu, reflexie cumva. Ok. Verde, cea de la noi. Și albastru, oranj, dincolo. Ce vibrații sau ce frecvențe emană de la ea această ființă? Ok, bunătate se joacă foarte mult. Nu are o inteligență foarte mare, se joacă. Bine, să treme, are programul de teamă, de civilizație, de ceilalți. A, ea nu activează în planul nostru, deși poate să fie percepută, putem să o vedem.
că noi suntem pe frecvență, când suntem în natură, cumva noi de stat ne ridicăm vibrația, percepția, ne conectăm cu tot ce este în jur și putem să vedem în celălalt plan față de un oraș sau în viața de zi cu zi. Da, asta percep de la ei că sunt jucăuși. Cele care sunt violente sunt întărtate, dar nu percep că pot să simtă violența aia profundă, ca un program sălbatic, dar nu violență de masacru, răutate. De autoapărare, da? Da. Unde în corpul tău simți prima rezonanță cu prezența acestei ființe? În abdomen. În abdomen. Mhm. Care chakra? Nu a treia. A treia. Da, au fost mai întâi pe doi, trei. Pe trei. Ce calitate emoțională de bază îți transmite? În momentul de față, nici una, în sensul că trebuie să mă apropie de el cu o intenție sau el să mă perceapă și să-mi trimită. Este important intenția cu care te apropii, da? Da, ok, ok. Otica acum a schimbat intenția și am schimbat și planul lor. Ok, toată iluzia au căzut. Mm, nu-mi place. Ei, în spatele unui zid de natură au colții foarte ascuțiți, mănâncă carne, într-adevăr au blană, au trăsăturile pe care le-am văzut, numai că sunt exact opuse, numai nu beneficii. Și tot ce e înconjoare e pe nuanțe de roșu, secetă, ariditate, mm, nu-i drăguță zona în care locuiesc, cum locuiesc în pământ, în grote ascunși. Ce am văzut au fost acum 200 de mii de ani, ca origine a lor, a unor creatori ce trăiau în paralel cu celelalte civilizații, ca și mamuții, da. Doar de aceea pot să zic că îi percep ok. Ăștia la alți, nu, le-au căzut, cum se cheamă, zidul de iluzie. Mă auzi? Da, te aud. A fost un moment când s-a Întrerupt? întrerupt, așa că au fost niște rupturi de fraze. Dacă mai pun o dată întrebarea ca să fie mai explicit răspunsul, legat de unde în corpul tău simți prima rezonanță cu această prezență, ai început să spui când ai schimbat intenția și răspunsul nu s-a mai Ok, primit. au fost pe a treia chakra, deci o primă de la 2 la 3, a treia chakra, după care zidul a lor a căzut, imaginea totală a căzut, nu sunt acele creatori. Cristina, mă auzi? Da, mă auzi?
Iarăși s-a întrerupt, iarăși, Da, te aud. da. Te uiți în spațiul nostru hipnotic, ce se întâmplă, din ce cauză dispare legătura în același moment, la aceeași întrebare, 1, 2, 3, Ok, mi-arată pe ei. Văd pe ei. ei sunt împotrivă Că ar pentru a, fi divină și că ar fi conectați și cu celelalte și ceilalți de la cealaltă sesiune de investigație, din cauza că e același teritoriu deschis. Mhm. Din ce cauză nu funcționează izolarea noastră? Dar funcționează. Noi suntem în biluțile noastre frumoase, Mhm. ce acționează că acționează prin modalități exterioare nouă. Mhm. Am- Mergem înainte de a ne conecta noi, de a ne întâlni noi. Că capătul firului pe care a acționat, întreruperile îți dinainte. O să mai repet o dată întrebarea. În ce mediu specific îl percep cel mai clar pe Iete? Ok, ca marioneta draco-reptilianului, care acționează prin grotele pământului, prin peșteri. Chiar dacă sunt diferite specii în diferite locuri de pe pământ, le văd acționând în grote, în subteran. La suprafață ies cu anumite programe, cu anumite holograme asupra lor. De multe ori nu sunt ei, sunt alții, dar pe ei văd acționând la subteran pe minusuri. La ce nivel se află aceste ființe dimensionale? Ok? Vine că -3 la până în dimensiunea 7. -3 plus 7, da? Mhm. Mișcările sunt conștiente, Mișcările lor sau da, deplasările lor din -3 în plus 7. Sau este doar un nu, spectru? acele de pe -3 nu pot să Mhm, urce prea la suprafață, dar originea lor, ADN-ul lor este din +7. mhm, Și nu că urcă și coboară ca entități, nu. Cei de acum 200 de mii de ani îi văd în +7, așa spun tot, de fapt, la începuturile Pământului. Am fost printre primii care au populat Pământul, alături de spiritele al naturii, munților, munții aia mari, uriașii aia mari, care sunt munți, spirite mari, între ghemele mari, mari din perspectiva noastră, cei de acum, mhm. pământeni. Restul sunt în minusuri. Cei care vin aici urcă deja un alt nivel de conștientizare, sunt hibridizați unelte mașinării a dracoreptililor sclavi și argați. Au părți subliminale? Mi pare că da. Mi pare luminiță în ei. Pare că, ok, luminițele astea sunt fragmente a unui mai mare
fragment, nu cum suntem noi din fractal, ci a unei părți subliminale. O parte subliminală este împărțită și pusă în fiecare dintre acești Este o parte eti. subliminară comună? Da, Proveniența este o singură parte subliminală sau sunt mai multe părți? mai multe părți subliminale care sunt împărțite. S-au divizat conștient? Îmi pare că se da și nu. La început a fost conștient, pe urmă nu mai Au pierdut conștient. legătura cu... Da, fiecare parte particică din asta subliminală din ei, pe măsură ce ei evoluează și au o nuanță de inteligență, își reamintesc Mhm. cine sunt. Este dependent de nivelul de conștientizare a fiecărei particele, da? Da, și contează și pământul. Ei, până stau, nivelul pământului conține anumite informații, vin anumite informații așa filtrate. Cum se filtrează apa, vin informațiile și la ei. Și apoi ajută nivelul de conștientizare. Și pământul prin care îl și mănâncă, aparent mănâncă și pământ. Asta văd la ei. O iau așa Completează pământul? microelementele necesare din pământ. Da. E felul lor de a cunoaște, de a aduce informații în ei. Mhm. Este consumarea. Da. Pe nu orice nuanță de pământ. Această modalitate de a se diviza este ales conștient pentru a mări evoluția lor. În mare parte, da, ajut la o înțelegere diferită, ca și cum o experimentare, cum experimentează și o subsursă. La un moment dat, particele alea devin conștiente și individuale. E un lucru conștient făcut de entități, știind că este o cale naturală pe care urmează o parte subliminală, devine foarte, foarte, foarte mare, devine în sine și apoi se fragmentează singură. Numai că aici ei au profitat de sistemul ăsta natural, l-au fragmentat și au făcut argați. Aici ei au mai multe astfel de animale, creaturi dezvoltate, hibridizate, să le fie slugi, să facă treaba murdară și grea. Ce sunet distinctiv auzi în preajma acestei ființe? Ok, trei picături de apă în peșteră, pic, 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 ajutor dinăuntru lor, dinăuntru partea lor subliminală care țipă și mai este programul pe care acționează ei de frică și teroare asupra umanității. Acest semnale este depistată de conștientul lor. Repetă, te rog, întrebarea. Aceste semnale ale particelelor de părți subliminale sunt depistate de conștientul lor? Țin o legătură cu partea subliminală? Da, dar e un program pe care nu poți să-l rulezi. E ceva ce simte, nu descoperi că e dinăuntru lor, ci să-l proiecteze, să-l bage ca țipăt mai departe la cei pe care Mhm. ei îi alargă și vânează. Descrie mirosul predominant asociat locației și prezenței sale. Ok?
Că noi în pădure, sunt foarte multe exemple aici și trebuie să Mhm. le Precizez, dau la da. o parte. Dar asta de la noi, îmi pare că trebuie să realizezi când treci vibrațional în pădure granița, că n-ai o stare de spirit altfel. Uh, Ca și în alte cazuri, nu mai auzi nimic. Simțurile se amplifică, se dilatează. Prezența, adică nu mai auzi păsări. Mhm. Timpul stă. Auzi, auzi prezența care se face, de fapt, auzi anunțată dinainte. Nu poți să-și acoperi prezența. Ei nu funcționează prin a-și acoperi frecvența și prezența, să se facă ca un animal de pradă, ca alții, ca felinele. Ci din contră se anunță și o simți, o percep. Pot opera cu timpul, îl pot Nu? pune pe pauză. Nu? Nu pot. Ei nu. Alții mai înalți în tehnologie. Mm. Ei sunt în treapta de jos. Ei ca cei de acum 200 de mii de ani nu erau animale umanoide simpli. Nu aveau o inteligență foarte mare, aveau o inteligență de bază. Deci nici atunci nu puteau opera în timp. Nici nu era timp, ei pur și simplu existau și făceau diverse activități, dar nu aveau noțiunea că îmbătrânesc, adică să fugă, să aibă teamă de timp. Că timpul acum e întreținut de teamă. Înainte era ca o acceptare a unor programe, că te naști, te reproduci, mănânci și mori. Care este distanța pe care o menține în mod natural față de civilizație? Ok, îmi vine că 3 kilometri. 3 kilometri numai dacă nu sunt la vânat. Evită să fii văzuți cu orice preț. Care sunt simțurile cele mai dezvoltate la ele? Ok, mai pare că depinde de disciplinar. Deci depinde de care specie, subspecie. Ok, mi pare că o pământare foarte mare, conexiune cu elementele pământului, nu telepatice, nu astrale. Sunt lucruri pe care ele au o însimțire primară. Instinctive, da? Mhm. Mirosul, auzul. Da, așa e. Ce simți pământul, vibrația pământului, cum Mhm. pășește cineva. Da, mirosul când vine, frunzele, când îi alertează foarte rapid simțurile lor de aici. Ce mișcare specific au aceste ființe? De camuflare. Mișcare specifică de camuflare. Sunt tot timpul în alertă? E ciudat. Deci ei nu au abilitatea de a face simțită asta ascunsă prezența când sunt aici. În același timp, cea mai mare abilitate a lor este de a se camufla. Se contrazic informațiile. Sunt planuri diferite. Mhm.
Se Nu, deplasează vertical? nu. Adică să te teleportezi Nu, merge vorba în despre planurile, deplasări fizice. Merg pe picioare. să zboare. Ah, da, da. Ce detalii neobișnuite captează atenția ta la corpul lor? Ochi, mâini, picioare, Să-i descriu, da. fiindcă sunt foarte diferiți. Imagine cei de la cea cu iluzia de la gheață, cei din planul ăsta, că sunt pe trei planuri. Ok. Descrie pe cei Lunița care albă, legate de România. maimuțoid. Ok. Sunt ca niște statui vii, dar acționează prin vânt, cuvântul, lucrează cu vântul, cu pământul, sunt descriși de către alții care au văzut din exterior ca zeități a zei pământului, dar nu sunt zei pământului, elemente naturale, așa. Sunt de piatră, au piei mușchi, sculptat piatra cablană, pe unele loc bipezi, 2 metri, 2 metri și se pot face una cu muntele, se pot face una cu copacul, se pot pune jos și să se transforme în elemente naturale, să treacă de ceva foarte normal. Și Cum totuși, reușesc? iluzia, dacă cade uh, și mă duc la ceilalți din pământ, totul se schimbă. Acolo toți sunt mai uniformi. Sunt creaturi mai păroase, mai maimuțoide, nu sunt bipede, chiar dacă au picioare și mâini, sunt mai mulți ca niște maimuțoizi. Și au niște ochi foarte mari în cap, dinți ascuțiți. Și abilitățile diferă. No, cred că ar trebui cumva categorisit și pe dimensiune și pe rasă și cu ce scrie predizat și cât ce parte subliminală, că toate influențează și pe urmă Este se foarte greu poate de da descris. căcat. Sunt prea mulți, da? Prea multe Un fel de specii. demonologie rasei. Asta spun. Bine, ce element natural pare a fi strâns legat de el? Ai ce ține constantă la toți natura, elementul natur de pământ. Pământul. Da. Pământul, aerul, apele, nu? La cei mlăștinoși de pe partea cealaltă, Dar focul, din partea de Asia. Nu, nu mi apare foc direct, foc indirect prin elementele ca acțiune pe pământ și ca acțiune pe lemn, dar nu direct. ce stare profundă de singurătate sau apartenență percepi la ființa aceasta? Ok, nu stă în grupuri mai mari decât de 15,
Dacă sunt în grupuri de 40, se bat pe clasele de putere, se bat pe ranguri. Îți preferă singurătatea sau cuplu, parteneri. În planurile de mai jos sunt puși împreună pe grupuri mari, de asta se și bat și omoară, nu ajung la un nivel de conștientizare mai mare. Au o Din cauza că ierarhie, sunt limitați. au o Da, structură ierarhică, da. pe ce este bazată. Hipnotizare. Pe nivelul de adormire, de hipnotizare, cât e făcut pe o frecvență mai joasă, cu atât nu are inteligență și este mai mult sclav. Și cât este urcă în plan, are și conștientizare și dreptul de a alege în acțiunile lui, că acesta de aici, de la noi, îl văd ascunzându-se, îl văd luând acțiuni. Formează cupluri, Da, sunt cuplurile stabile, da, pe viață. cât de des au urmași, Mie mi pare că 1 la 2000 de ani pe calea lor naturală. atunci care este longevitatea vieților. Între 10.000 și 16.000 de ani. Ai în față ADN-ul lor la 1, 2, 3. Ok? Cui corespunde această informație genetică? De maimuțoid. Maimuțoid. Mhm. Are ceva comun și cu oamenii? Nu? Are ceva comun cu oamenii? ADN-ul Nu. Uman nu. au fost două linii paralele a maimuților și a lor. Mai multe. Maimuțoid diferit. Nu. Că sunt maimuțoi și aduși din afară, din afara planetei. Sunt maimuțoizii cei care au fost aici pe planetă. Sunt ei. Ce intenție primară simți în inima, mintea lor? Ok, la cei de atunci? Nu, acei Sau la de care? acum. Ok. Ok, cei de jos, de mâncare, sunt hapsâni. Cei de aici, de lăsat în pace, vor să evite conflictul, vor să, da, să ascundă și identități, nu vor să fie vinați. Și cei de atunci, e pur și simplu o calmitate și o prezență. Experimentau alături de tot. Nu aveau nicio intenție malefică Mhm. și nici nu se ascundeau. Există vreo emoție ascunsă sub suprafața prezenței sale puternice? Da, există. Așa, ok, acționează și pentru ei, conștiința colectivă umană și pe câmpurile noastre și pământurile cum le-am amprentat vibrațional cu totul.
Contează, e ca și cum nu mai are teritoriu, ca și cum nu mai are spațiu, ca și cum ah, trebuie să ferească de noi tot timpul. Nu mai are loc. Sunt foarte puține locuri unde poți să meargă liniștit, să nu-l acceseze nimeni. Și atunci ar fi o emoție de ciudă, ranchiună. Da, mai sunt, văd, unii care sunt păzitori ai comorilor prin anumite jungle. Ce fel de comori păzesc? Um, Mi se pare foarte faină informația să adun acum. Este Son Goku. Asta, Goku, este zeu din Asia, maimuță, zeu maimuță. Mhm. Se trage din specia asta de maimuțoide eti. Comori ascunse a lor, artefacte a lor de conștientizare. Nu, foarte fain. Deci, neamul ăsta al lor, acolo, în acea perioadă, au avut parte de evoluția respectivă. De fapt, n-au fost răpiți de către entități, făcute modificări genetice, hibridizați, schimbat ADN-ul și devenit și ei zei. Dar ei au comorile respective, toiagul, aurul, respectiv niște sculpturi. Ce înțelepciune simplă, esențială, deține? Ok, ca ce ar fi relevant pentru noi ca oameni să ne amintească în viața noastră de zi cu zi tumultoasă, ar fi tocmai detașarea lui, izolarea lui și contopirea lui cu elementul din care provine. Tot așa, prezența în momentul de acum. Dar nu că ar vrea ei neapărat să învețe lucrul ăsta, ci putem lua ca înțelepciune din elementele ce ne înconjoară. Și dacă noi ne uităm la ei, putem lua elementul ăsta de înțelepciune și învățătură, modul lor de a Conexiunea cu fi. natura, da? Da. Cum reacționează la conștiința umană, în general? Nu-i plac. Așa cum mă refer nu la cel de sus, nici la cel de jos. Ăștia de la noi, din unde am mai zis, Prudență? cumva mintea noastră, creierul nostru are anumite unde și lor nu le place undele astea. Se feresc de ele. Sunt mai tăioase, sunt foarte loud, sunt foarte tari pentru urechea lor. Agresivitatea umană? Da. E mental, foarte mult mental. Vine violent asupra lor. Care Eu anume receptează. emoție sau care gând provoacă această vibrație care nu o suportă Yeti? Ok, civilizație. Civilizație, programele de 3D în care Mhm. suntem prinși, că nu reacționează la fel la un călugăr din Tibet, nu reacționează la un om cu mintea liniștită, față de unul care alergă în programele de trebuie să fac asta, tumultoase.
Ce legătură profundă simte cu pământul sau locul său specific? Află în teritoriu, ca un animal. Mhm. E legat de teritoriu. Da, Îl marchează într-un fel sau altul? da, îl cunoaște. Da. Este și vibrațional, dar și prin urină. Există o pierdere sau o dorință profundă în energia sa? Mm, ca parte subliminală, ca noi toți, de a cunoaște, de a experimenta. În rest, nu percep nimic decât asta. Ce calitate umană, dacă există, pare să o respecta sau o înțelege? Ok. Exemplul cel mai potrivit ar fi cel al copiilor cu curiozitatea de explorare de bază de joacă. Ok, iar deci ce vedeam la început revine, se reîntărește și pur și simplu aia era doar o cădere vibrațională a lor. Ok, da, asta văd cu exemplu cu copiii, cu curiozitatea și jocul lor. Ce rol simbolic joacă în conștiința colectivă? Ieti. Ok, ca pe comoară prețioasă, vânată de foarte mult timp. Văd acum câteva poze cu niște savanți, oameni care au vânat iete și ietri bătrâni mari, de câțiva metri buni, cam uriași, 5-6 metri, cam așa are, l-a doborât. E veche poza, 1870, printre primele poze făcute ca pe comoară. Acum îți Și translez. monstru din Loch Ness, Mhm. Chupacabra, Chupacabra. dar sunt mai multe creaturi asemănătoare care sunt în conștiința colectivă ca niște comori, ceva de văzut. Sunt în rândul de bază, este așa. Cristina, la te îți voi transmite cadre pe care îmi imaginez acum din memorie legate de Iete. La 3. 1, 2, 3. L-ai primit? Da, le-a luat de mână. Este un Iete. Da, ne de copil. Iete copil. Așa mare, dar e copil încă, da? Da. Există un loc sacru sau un punct de putere pe care îl păzește sau care rezonează? Da, ok, dacă ei au ceva ca program de bază la toți, este gen cum acționează ei prin grote, chiar dacă cei de aici, de la suprafață pe care am descris din România și cei cu plăniță albă, în momentul în care se duc în jos în grote, acționează cam la fel cu ceilalți de pe minus. Se duc în tot sistemul, în toată planeta, în rețea,
Și ca loc, undeva în Asia Centrală, spre munți, mai jos, cum să explic, acolo este o zonă foarte favorabilă lor subterană. A, acolo ar fi originea lor, ceva ce este înscris în ADN-ul lor, a tuturor, indiferent de pe ce plan sunt. Și sunt conectați acolo, chemați periodic, un fel de recensământ. Se efectuează o reprogramare. Într-un fel, da, că este un anumit număr disponibil pentru ei. Un număr constant, finit. Um, da, de anumite forme înalte, da. Celălalt mic, de minus, este în creștere constant din cauza că nu are valoarea energetică ca unul mare. Ce-o fi însemnând și asta. Ca și cum ar fi bani mai mari, bani mai mici. Se schimbă. Da, e Cât și fragmentarea lor, că o parte subliminală se pune în mai mulți din ăștia mici. au intrat conștient în contact cu oamenii? Unii da, Cu ce da. scop? Ok, cei mai vechi, cei mai înțelepți dintre ei au intrat în contract cu oamenii să anunțe că sunt aici, să nu se sperie, dar nu au fost primiți, au fost izgoniți, vânați. Așa s-au izolat acolo. Foarte tare. Că Există acum. Mhm. aia Continuă. mai bătrâni sunt și mai mari, și fizic, și ca energie, și ca potență. Ok. Mă uitam, mă uimeam vizual cât de mare e diferența. Ce înălțime are? Efectiv. Ok. Apare că până la 56 de metri. 56 de metri. Da. Sunt Da, e careva, sub pământ. mhm. Sunt careva ieti care sunt captivate, Da. Sunt sunt în mai studiate. multe locuri. Da. Da. Îmi apare o nuanță de nu. Sunt, ca, sunt studiate, dar nu pot într-un sens, nu pot să cuprindă adevărata nuanța lor, pot să o cuprindă biologic cu cunoașterea de acum. Nu pot să cuprindă vibrațional, nu pot să cuprindă istoric, nu pot să cuprindă ceea ce înseamnă civilizația lor, O, neamul lor. o fac doar în fizic, da? Cercetări doar fizice. Da, Metafizice, a efectuat nu. cineva? Da, s-au mai uitat, s-au mai cercetat, prin diferite metode de clarviziune, la cunoaștere, spiritism, cărți, invocare, Metoda cercuri. noastră, Da, s-au mai văzut. Da, și de către americani. De remote viewing s-au făcut. Și până și de radiestezie ca să-i găsească cu Cristina, sărmurița. la 3 Da, ai un ieti în fața ta. 1, 2, 3. ok. Te poți lega cu el, telepatic. Da, că e regele. La 3 te conectezi. 1, 2, 3.
Ce mesaj primești de la el? Stăm departe. Nu dorește ca el și populația lui să fie amestecate în treburile omenești și așa este amestecată cu entitățile pământului. Nu dorește să cunoască despre ei mai multe decât să știe. Ok. O să fie în scurtă perioadă un timp în istoria noastră de evoluție în care o să îi simțim, nu numai pe ei, și pe toate creaturile din împrejurime ca vibrație. Asta înseamnă și m, sirene, merechete, un fel de sirene Mhm. și unicorne. Ok. O să, când suntem pe pragul vibrațional și atunci o să putem să-i percepem. Putem să așteptăm până atunci, fiindcă atunci ai și o vibrație necesară pentru a înțelege și a avea discernământ. Cum schimbările vibraționale ale Pământului îi influențează pe ei? Ce ne poate spune? Ok. Îi afectează pe ei prin noi, structura matrixului nostru, îi ține pe ei deoparte, percepția noastră este refăcută, reformulată, reorganizată în funcție de vibrație. Nu că ei nu există, noi nu-i putem vedea. Și atunci, în felul ăsta, ei pot să-și vadă liniștiți de treabă, știind că noi avem peste ochi un val pus. Mhm. Și, într-adevăr, ce îi afectează pe ei dimensiunile în spațiile dinăuntru, pot să le ei trăiesc în mai multe planuri și atunci, da, în felul ăla îi ajută. Dar asta a fost raportul dintre noi și ei. Bine. Cristina, la 3, formez o sferă energetică de vibrație înaltă. 1, 2, 3. O informez cu dragoste, cu bucurie, cu lumină, cu pace. Și eu în mâna lui, la 3, 1, 2, 3, a primit-o. Da, am mâncat-o. Este un dar de la noi pentru a ne arăta intențiile noastre ca cercetători, fără niciun gând negativ pentru a lor mică civilizație. Ne luăm rămas bun de la ei și la 3 poate pleca 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complet trează, într-o stare internă de calm și de vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai venit!
Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!